Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom pregăti împreună o musaca grecească de vinete și dovlecei cu carne și sos beșamel cremos pe deasupra. Este o delicatesă pe care este păcat să o ratați. Haideți să vedem de ce avem nevoie și cum vom proceda. Pentru straturi avem nevoie de 2 vinete mari, aproximativ 1 kg, de 2 dovlecei, aproximativ 800 de grame, și de 70 de grame de cașcaval pentru ras la final pe deasupra. Pentru amestecul cu carne ne trebuie 1 kg de carne tocată, de care vă place. Eu am aici jumătate de porc și jumătate de vită. Ne mai trebuie 400 de grame de roșii în suc, dar puteți folosi și bulion sau roșii proaspete, 2 cepe medii, 3 căței de usturoi, un sfert de linguriță de sare, o jumătate de linguriță de piper, o jumătate de linguriță de oregano. Grecii mai pun și scorțișoară. Dacă voi credeți că vă place, puteți adăuga. Pentru sosul beșamel ne trebuie 500 de ml de lapte, 50 de grame de făină, 2 ouă, 50 de grame de unt, 50 de grame de cașcaval, un praf de sare, dacă mai este nevoie, și grecii adaugă aici și nucșoară. Pentru început, după ce tăiem capătul cu codița de la vinete, le tăiem în fâșii pe lungime de aproximativ 1 cm grosime. După aceea, presărăm sare pe fiecare felie pe ambele părți. Lăsăm vinetele deoparte să elimine lichidul amar și trecem la dovlecei. Îi tăiem și pe aceștia, tot în felii de 1 cm grosime. După tăiere, presărăm și pe ele sare și le lăsăm în așteptare. Acum ne apucăm să facem sosul beșamel. Punem într-o crăticioară pe foc mediu, în care adăugăm untul și îl lăsăm să se încingă. Atunci adăugăm făina și amestecăm. Lăsăm pe foc pentru aproximativ 1 minut. Apoi adăugăm laptele treptat. Amestecăm bine de fiecare dată pentru a nu se forma cocoloașe.
adăugăm și un praf de sare. Lăsăm pe foc, amestecând continuu, pentru 2-3 minute. Închidem focul și adăugăm cele 50 de grame de cașcaval dat pe răzătoare, amestecăm și îl încorporăm. Punem pe deasupra folia alimentară pentru a nu se forma crustă. Lăsăm deoparte să se răcească. Trecem acum la sosul de carne. Întâi, tocăm mărunt ceapa. Punem pe foc mediu o cratiță în care adăugăm 2 linguri de ulei. Punem ceapa și o lăsăm să se gătească pentru 2-3 minute până se înmoaie. Apoi adăugăm usturoiul trecut prin presă și amestecăm. Adăugăm și carnea. Amestecăm și o lăsăm să se gătească până își schimbă culoarea. Atunci adăugăm roșiile și condimentele, oregano, piperul și sarea. Amestecăm bine totul și lăsăm să se gătească pentru aproximativ 15 minute cu capac. După cele 15 minute, ridicăm capacul și lăsăm pe foc până se evaporă lichidul. Când este gata, lăsăm deoparte să se răcorească. Între timp, dovleceii și vinetele au eliminat lichid, așa că le tamponăm cu prosoape de hârtie și le gătim, fie pe grill, în cuptor sau cum voi face eu, prăjite în ulei. Când sunt gata, le scoatem pe o farfurie acoperită cu prosoape de hârtie pentru a absorbi surplusul de ulei. După ce toate componentele s-au răcorit, completăm la carne, dacă este cazul, cu 1-2 linguri de pesmet, în funcție de tipul de carne folosit. La sosul beșamel mai trebuie să adăugăm ouăle. Le spargem într-un bol
le batem bine și le adăugăm în sosul lăsat să aștepte. Amestecăm până la omogenizare. Acum avem totul pregătit, așa că putem asambla musacaua. Aducem o tavă unsă cu ulei și tapetată cu pesmet. Tava mea are 24 pe 24 de centimetri. Așezăm pe fundul tăvii un strat din felii de vinete, apoi peste ele punem jumătate din amestecul cu carne. Acum adăugăm un alt strat, de data aceasta de dovlecei, și peste ei cealaltă jumătate de carne. Uniformizăm frumos la suprafață și turnăm sosul alb. Îl întindem pe toată suprafața. La final, presărăm cașcaval ras pe deasupra . Și tava va merge la cuptor pentru 60 de minute la 180 de grade Celsius. După o oră, scoatem tava și lăsăm musacaua să se răcorească puțin înainte de a o consuma. Nu vă imaginați cum miroase, abia aștept să savurez o porție generoasă. Deși pare greu de făcut o astfel de rețetă, merită să o încercați pentru că are un gust extraordinar, completat de partea cremoasă de deasupra. Aceasta este propunerea de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să dați like, share și subscribe. Lăsați în comentarii cu părerile voastre pentru că abia aștept să le citesc. Mă găsiți și pe Facebook, Instagram, Pinterest și chiar pe TikTok, tot mâncare cu savoare. Dacă sunteți curioși și ce mai croșetez, dați o raită și pe canalul Crochet Your Life. Dacă vreți să aflați și ce beneficii pentru sănătate au multe din ingredientele folosite, vizitați canalul Să Fim Sănătoși. Poftă bună, dragilor! Să vă fie cu folos!